Hai, vine la mămica! Sus! Hai, vine la ea și mămica să te pui sus! Păi vine la mămica și mămica să te pui sus! Hai, mamunia! Da, mămica! Da, puiu! Opa! Hai, sus! Scutură, așa! Ha, burunduc! Ha, burunduc! Îți place zăpada, mămica? Mai ajuns! Bravo, mămica! Hai, mămica, să te pui sus! Hai! Vrei sus? Mama te pune sus, da. Mămica ia cutia și te pune sus pe tine. Hai, mămica. O, de greu, mă, tu bat! Mama, Hai că-i schiși peste cucuță. Țin-te de margine. singur, Все, tati, că filmez rău. Hai, singur, cești, singur ștergi? Și mai ștergi, mama, tu singur. senă, Mașina? De pală, tăticu. Flavie? Așa, mama, bravo.